Bine v-am regăsit, dragilor! Astăzi voi face o etalare pe plan sentimental, să vedem unde duce relația dintre tine și o persoană dragă ție, să vedem dacă această relație are viitor. Vom lua energiile voastre pe rând și energia acestei conexiuni și vom vedea și intențiile acestei persoane în ceea ce te privește și energiile viitoare ale acestei conexiuni. Dragii mei, țin să reamintesc că este o etalare generală, aici puteți găsi mesaje cu care să rezonați, dar este posibil să nu rezonați. Și în acest caz înseamnă că această etalare nu este pentru dumneavoastră. Gândiți-vă intens la această persoană pe care o iubiți, la situația dintre voi și haideți să lăsăm cărțile să vorbească, să vedem ce mesaje ne transmit astăzi pentru dumneavoastră. Energia acestei persoane, vom începe cu aceasta. Sacrificiu. Vedem aici această carte a sacrificiului. Va trebui să sacrifice ceva de dragul acestei conexiuni. Haideți să vedem și energia ta și apoi le vom discuta, pentru că vreau să văd cadrul complet al acestei conexiuni. Ce cărți, probă în energia ta, obstacole, cărți grele. Haideți să vedem și această conexiune a voastră, energia acestei conexiuni. Necesitate. Cărți destul de nu complicate. Simt foarte mult o încărcătură foarte mare în această conexiune. Un bagaj greu de dus, dar aveți și această nevoie unul de celălalt. În cartea acestei persoane văd obstacole, văd durere, văd sacrificii, dar și victimizare. Poate că aveți de-a face cu o persoană care are și obiceiul de a se victimiza, dar de ce? Pentru că are un trecut dureros în spatele său. Mai simt aici totodată că această persoană, pentru a atinge un obiectiv, a trebuit să facă sacrificii mari pentru a le putea realiza. Copilăria acestei persoane sau chiar viața sa inițială de adult a fost foarte dificilă și poartă în suflet o anumită tristețe sau o durere care îi creează această stare de melancolie permanentă. Totuși, este o persoană generoasă, o persoană care încearcă să depășească aceste obstacole și să se dedice sau încearcă să găsească o mulțumire interioară. Din păcate, ori această persoană nu a primit de la viața sa ceea ce a meritat să primească sau ceea ce a sperat să primească, dar vedem în această carte cum această persoană este oarecum marcată de un complex de inferioritate. Indiferent cât s-ar strădui, pentru a atinge un scop, cum am spus mai devreme, este nevoie de foarte mult sacrificiu. Ce poate salva sau ce o poate salva pe această persoană, nu știu câți ani are, însă după vârsta de 35-40 de ani, această persoană se poate întoarce sau caută calea spiritualității și în acest fel reușește să înflorească. Reușește să scape într-un fel de acest complex care l-a marcat de inferioritate sau de viață grea dusă, cărată în spate, care a marcat-o și care a însoțit-o până în momentul de față. În relația voastră de cuplu, din partea acestei persoane văd foarte mult o teamă de singurătate sau o teamă de a nu o scoate din rutina sa. Are marea nevoie de siguranță chiar și în ceea ce privește viața sa în general, nu numai pe plan sentimental. Are un cadru bine definit și dacă o scoți din acel traseu al său, se simte derutată. Dar o văd foarte mult prinsă în concepții vechi, în anumite fixații de care nu se poate elibera
și cum urmează același tipar, deși știe că acest tipar nu îi aduce eliberarea, nu îi aduce ceea ce a sperat să obțină, totuși nu se schimbă. Va trebui să învețe să treacă peste acest hop al vieții sale. Să conștientizeze că tot ce a fost până acum, da, a fost un eșec, dar să nu se dea bătută, să nu cadă pradă unui sistem învechit sau a unor idei învechite. Chiar și partea materială este problematică. Ce are nevoie? Răbdare și perseverență. Are nevoie de meditație, are nevoie să se conecteze cu inteligența subconștientă sau să devină o persoană mai matură emoțional, să învețe din greșelile sale, iar aceste lecții să fie ca un ghid pentru această persoană. Când va putea înțelege lecția, va putea merge mai departe, dar o simt foarte mult blocată pe această persoană. Este un om cu probleme ale trecutului sau poate chiar dintr-o viață anterioară. Vine cu o karmă grea de plătit. Tot ce face în această viață o face cu sacrificiu. Apoi, energia ta. Nici energia ta nu este tocmai frumoasă. Pentru că în această carte vedem un fel de calvar, teste prin care viața te-a supus și pe tine, enigme, te simți ca într-un labirint, nu știi care este calea ta, nu știi care este drumul tău, te simți deseori prins ca un șoricel care nu găsește calea de ieșire, încercări, obstacole, însă totuși, spre deosebire de această persoană, tu perseverezi, tu nu te lași bătut. Da, viața te-a pus la anumite probe, însă vrei mai mult. Tu vrei mai mult și cauți să depășești această stare, această situație care pe tine nu te mulțumește. Și relația cu această persoană ți se pare extrem de dificilă, cu suișuri și coborâșuri. Când zici că este bine și că mergeți într-un punct anume, apare un obstacol care vă întoarce înapoi. Și va trebui să o luați din nou și din nou de la capăt. Tu tot ce ai obținut în această viață ai obținut cu greu, prin eforturi susținute, prin eforturi concentrate, dar ai năzuințe mari, deși ai toate aceste intemperii. Ce mai simt în cartea ta, datorii karmice. Ai de plătit anumite datorii karmice. Te preocupă foarte mult această enigmă a vieții tale, pentru că încerci să o deslușești, încerci să o rezolvi. Mintea ta este preocupată cu găsirea răspunsurilor. Intuiția pentru tine este cea mai importantă și asta te deosebește foarte mult de această persoană cu care ești. Perseverența și intuiția ta. Această persoană încă este blocată. Încă este în acel stadiu în care consideră că totul este mult prea greu sau că totul necesită un sacrificiu. Viața sa este un sacrificiu și de aceea are și această tendință de a se victimiza. Deși vrea să facă lucruri bune, însă rămâne la acest stadiu. Tu, în schimb, ești mult mai puternic. Tu vrei să ieși din confuzie. Și viața ta, mă refer la copilărie și la adolescența ta, a fost foarte grea. Poate că ai avut o adolescență dificilă, poate că ești acel gen de om introvertit, care, da, ai suferit foarte mult și ai fost de cele mai multe ori depășit de situații și de evenimente și ai un anumit grad de agresivitate în tine, dar asta pentru că este sistemul tău de apărare. Te aperi. Când devii agresiv, tu te aperi. Și s-ar putea să ai și tu acest scut și în relațiile de dragoste. Și de aceea, de cele mai multe ori, relațiile tale de dragoste sunt dificile, sunt greu de dus, cu obstacole multe și cu această pierdere de reper.
Nu există aici o comunicare bună sau nu ai găsit poate mulțumirea în relația ta cu tine însuți. Pune-ți întrebările esențiale și încearcă să îți înțelegi sensul vieții. De ce ai venit pe acest pământ? Care este scopul tău? Încotro te îndrepți. Pentru că o parte din acest traseu greu l-ai parcurs. Și din ce în ce tu vei obține claritate. În ciuda tuturor obstacolelor care îți sunt puse aici în drum. Este o viață grea și pentru tine, dar te simți mult mai motivat. În schimb, această persoană este mult mai rătăcită. Această persoană deseori se poate opri prin simplul motiv că nu înțelege unde se află, în ce punct al vieții sale se află. Nu este profundă, nu are profunditatea aceasta pe care tu o ai. Iar cartea aceasta a conexiunii voastre, necesitate, este ca un fel de soartă care v-a făcut să vă întâlniți unul cu celălalt. Este ca un fel de nevoie, aveți nevoie unul de celălalt. Și poate că v-ați întâlnit cu un motiv bine stabilit. Poate că aveți de plătit o datorie karmică împreună. Poate că tu îi oferi acestei persoane un curaj să-și găsească un sens al vieții. Să-i fii un fel de exemplu acestei persoane. Dar, dragilor, văd aici o relație destul de complicată, cu suișuri și coborâșuri, dar nu vă desprindeți unul de celălalt. Pentru că încă aveți de parcurs un drum împreună. Aveți de învățat anumite lecții împreună. Și vedem aici și această nevoie de a fi unul lângă celălalt sau schimbarea care se produce din voi doi. Tu poți fi ca un fel de revelație pentru această persoană, iar tu îți plătești datoriile karmice. Da, destul de grele aceste cărți. Haideți să vedem ce simte această persoană pentru tine. Să vedem sentimentele. Da, este o alchimie puternică între voi. Este o forță de atracție puternică, magnetică între voi. Și asta vă ține împreună. Deci asta vă ține împreună pe voi, dragilor. Aveți chiar și sentimentul că vă cunoașteți dintr-o altă viață sau acel sentiment de familiaritate. Nu puteți sta prea mult departe unul de celălalt. Este o nevoie aici de a fi unul în prezența celuilalt. Atracție, încă o dată, forță de atracție. Dar aici aveți nevoie de o muncă interioară, individuală. Și învățați împreună. Învățați împreună. Da, sunteți puși unul lângă celălalt pentru că numai prin acest mod puteți avansa în parcursul vostru spiritual. Și haideți să vedem ce se va întâmpla totuși cu această relație. Vedem aici anumiți factori religioși. Viața voastră sentimentală este influențată foarte mult de o educație religioasă primită sau de drumul spiritual parcurs până în prezent. Obstacolele acestea pe care le vedem și aici, vedem și sacrificiul din partea acestei persoane. Ori aveți religii diferite, ori sunteți două naționalități diferite, trăiți în două țări diferite sau obstacole din partea familiilor, o educație primită, dar da, vedem obstacole, foarte mult din partea acestui partener. Haideți să vedem ce sentiment ai tu pentru această persoană. Tu ți-ai chemat acest suflet geamăn. Aici vedem o relație de suflete gemene. De aceea este și complicată, de aceea este și atât de grea, atât de greu de dus, de aceea nici nu vă puteți desprinde unul de celălalt.
Și tu ai chemat această persoană în viața ta. Tu ai chemat-o. Da, foarte mult o datorie karmică este de plătit în această conexiune. Sunt probleme în prezent între voi, dar ești dispus sau dispusă să lupți pentru această relație sau să încerci, între ghilimele, să salvezi această persoană. Să o înveți să nu se mai sacrifice sau să nu mai rămână la acel stadiu primar. Vedem aici, prin această carte, dai o altă posibilitate acestei persoane și vei lucra asupra acestui cuplu. Tu încerci să scoți la liman și am văzut asta prin această îndrăjire a ta. Tu nu te dai bătut, tu cauți soluții. Ești în acest labirint, dar tot timpul cauți soluții să te scoți din acest labirint și să depășești obstacolele. Tu ești aici partea salvatoare, să spunem, a acestei conexiuni și chiar partea salvatoare a acestei persoane. Are nevoie de tine. Dar, înainte de toate, ai învățat o lecție foarte importantă, să te iubești pe tine. Respectul față de tine însuți te face să devii mult mai stăpân pe tine. Cum am spus și cum obișnuiesc să spun, este pașaportul tău și ești ca un exemplu pentru această persoană. Te va urma la un moment dat. Această carte îți reamintește, întâi de toate, întâi să fii salvatorul acestei persoane, salvează-te pe tine. Ai mai multă grijă de tine. Lucrează mai întâi la tine. Am simțit mai devreme oarecum o agresivitate în energia ta în momentele în care simți să intri în defensivă. Dar va trebui să stai să te gândești mult mai bine. Inima ta este un burete sau este un pumn? Pentru că ai această tendință în relații să ataci. Când simți că te paște o primejdie. Poate că această persoană nu dorește să îți aducă un vreun rău. Nu te rănește în mod intenționat. Și ea se apără la rândul ei. Dar în această conexiune a voastră, tu ești partea forte. Tu, în primul rând, va trebui să înveți că inima ta este ca un burete. Absoarbe și în același timp învață. Ești primul care dă cu capul de perete, dar din această experiență important este cu ceea ce rămâi. Cu o anumită învățătură sau repeți acest dat cu capul de pereți până când într-o bună zi poate vei învăța. Deci gândește-te foarte bine aici. Inima ta ce este? Un burete sau un pumn? Absoarbe iubire. Iubirea de asta ne este dată. Absoarbe frumosul. Pentru că ceea ce vei absorbi prin inima ta, prin ființa ta, aceea vei deveni. Și poate că asta este o soluție de a ieși definitiv din acest labirint. Cu atât mai mult cu cât ai intuiția care te ghidează. Ai o bilă albă sau un factor ajutător în plus față de această persoană. Iar tu o vei lua de mână, o vei ghida către lumină, o vei ghida către o viață unde va vedea că totul poate să fie și calm, să fie și liniștit. Să fie lăsat așa în bătaia vântului, că nu va trebui să facă de fiecare dată un sacrificiu sau un efort extrem de mare pentru a obține ceva. Ești ca un fel de deschizător de drumuri pentru această persoană. O relație complicată între voi, o muncă titanică, dar mai mult a ta cu această persoană. Ești ca un fel de mamă care iei acest copil de mână și îl ghidezi. Îl construiești, îl formezi. Sau îl scoți dintr-un tipar rigid.
Haideți să vedem conexiunea aceasta unde se va duce. Intențiile acestei persoane în ceea ce te privește. Foarte grea această conexiune, foarte grea. Și deși știți că este atât de complicată această relație, totuși sunteți împreună. Nu reușiți să vă desprindeți. Văd un 2 de monede aici. Vedeți această instabilitate în această conexiune, dar și necesitatea de a fi mereu concentrat pe aceasta, pentru că dacă nu, sau dacă te pierzi într-un moment, se dezechilibrează totul. Acesta este sentimentul pe care îl ai. Căutați-vă foarte mult prioritățile și încercați să stabiliți ce este important pentru voi doi. Mereu sunteți într-o căutare de echilibru. Alegeți schimbări mărunte, dar faceți ceva, mișcați-vă, nu mai rămâneți în această poziție cu un picior într-o parte și cu celălalt în cealaltă parte, ca și când rămâneți pe acea linie dintre trecut și prezent. Nu te desprinzi sau nu vă desprindeți nici de trecut și nici nu trăiți în prezent. Te schimbi făcând pași mici în fiecare zi. Căci acești pași, deși par neînsemnați, sunt foarte semnificativi. Te ajută să-ți creezi, poate chiar sau să vă ajută pe voi împreună, să vă creați un obicei nou și foarte multă consecvență. Aveți nevoie de schimbare și schimbarea făcută pas cu pas. Și, dragilor, acest mesaj este pentru amândoi. Nu mai fiți atât de aspri cu voi înșivă atunci când ceva nu merge bine. Pentru că aveți această tendință de a vă pedepsi. Cavalerul de spade. Tăiați acele legături bolnăvicioase. Focusați-vă pe drumul vostru. Încercați să deveniți sau să fiți mai determinați. Dacă această persoană nu reușește, fii tu. Ia-o de mână și învață-o. Știu că vei spune în acest punct că nu ești mama răniților, dar se pare că rolul tău în această conexiune cam acesta este. Numai așa veți putea ieși din această nesiguranță, din această, mai puțin așa, vedeți, acest cavaler de săbii este îndreptat către acest 2 de monede. Numai în acest mod puteți scăpa de această stare de nesiguranță. Numai așa puteți prinde un echilibru. Aici este foarte mare nevoie de puterea voastră personală pentru a putea înfrunta aceste obstacole. Să conștientizați că aveți această putere, că aveți această resursă și că puteți face față oricărei situații și că există și o altă cale în afară de aceea de a sacrifica. De a sacrifica persoane sau de a vă sacrifica pe voi înșivă. Avem un 9 de monede, dar este întors. Voi sunteți dependenți unul de celălalt. Vă este mare teamă de singurătate. Avem 9 de monede întors. 9 de monede întors ne mai poate vorbi și despre o pierdere de sănătate chiar, sau despre această nevoie de siguranță din pricina unei copilării traumatizante. Este o muncă titanică cu această persoană, pentru că obstacolul principal este propria sa persoană. Nu are încredere în sine. Și este posibil această neîncredere în sine să fie datorată unei copilării traumatizante, cu abuzuri, cu bătăi, cu
Sau este mereu în acea stare de alertă că îi se poate fura fericirea, că îi se poate fura tot ceea ce obține, că poate pierde în orice moment totul. Sau chiar această persoană este bolnavă și tu ești lângă ea și o ajuți să se vindece sau o îngrijești. Are nevoie de tine. Dar și într-un fel ai nevoie de această persoană. Într-un fel ai și tu nevoie să fii mama răniților. Luna, temeri. Temeri foarte mult, secrete sau părțile întunecate care doresc să fie depășite. Aici foarte mult tu, fiind acea persoană mai mult spirituală decât cealaltă, va trebui să-ți asculți intuiția și va trebui să urmezi această cale care oarecum îți este trasată. Tu primești semne ce trebuie să faci, tu știi ce trebuie să faci, dar și în tine simți o teamă. Știi că nu este ok ceea ce se întâmplă în această conexiune, dar nu te poți desprinde de ea. Dependență simt aici. Dependență emoțională, foarte mult, foarte mult. Balanța, vedeți? Echilibru. Aveți nevoie, cum avem și în acest doi de monede, să atingeți un echilibru, să învățați sau să încercați împreună să priviți în aceeași direcție, să atingeți același nivel. Tu oferi din cupa ta acestei persoane și ea să-ți oferi din cupa sa. Este ca un fel de echilibrare de energie. Foarte mult văd un autocontrol, foarte multă răbdare cere această conexiune și echilibrare. Voi vă puteți echilibra numai împreună. O relație destul de încercată. Trezirea, spânzuratul. Tu ești cheia principală în această relație. Tu ai puterea de a trezi această persoană și în momentul în care se trezește, apare eliberarea voastră. Tu ești cheia. Tu ești ochii prin care această persoană vede, tu ești pașii prin care această persoană merge, tu ești exemplul său de urmat. Este posibil să mai fie pauze în această conexiune, nu pentru că le doriți, ci sunt necesare pentru asimilarea de informații. De exemplu, în momentul în care atingeți un pas important și ți se pare că este foarte greu sau ți se pare că ai mult de furcă cu această persoană sau ți se pare că nu mai poți, fiecare experiență te învață un ceva important. Și după aceste, de exemplu, dacă sunt anumite divergențe de opinii sau obstacole grele între voi, când ai această senzație că nu mai poți să le mai duci, le mai poți duce. Sunt aceste mici pauze și cred că așa a și fost relația voastră. Când ați fost împreună, când în pauză, când ați fost împreună, când în pauză. Pentru că aceste pauze au fost ca un fel de declic care v-au dus de la un pas la următorul. Se învață lecțiile prin acest mod. Pentru că dacă ar fi fost o relație constantă sau să stați mereu împreună, nu ați fi putut să vă suportați prea mult. Amândoi veniți cu energii foarte grele. Și sunteți ca două pietre tari, dar și în același timp sfărâmate pe interior. Încerc să redau mesajul pe care îl primesc din partea acestor cărți. Nu știu cât reușesc să mă exprim sau să exprim bine ceea ce vreau să transmit. Dar voi nu puteți sta despărțiți și nici împreună. Este o relație foarte ciudată, o relație karmică, o relație grea de dus.
dar asta este evoluția voastră. Prin această relație evoluați. Dragii mei, ce pot să vă spun? Ca semne zodiacale, văd pești, văd berbec, nu berbec, mă scuzați, Taur, Fecioară, Capricorn, Geme, Vărsător, Balanță. În principal acestea. Însă, vă reamintesc, nu zodiile sunt importante, importantă este energia cărților. Haideți să vedem și câteva sfaturi din partea îngerilor pentru această conexiune pentru tine. Această relație are nevoie să ia o altă direcție. Pentru a vă scoate din acest dezechilibru, pentru a vă găsi această armonie și pentru a scăpa de aceste datorii karmice. Și va lua, pentru că, exact cum am spus și mai devreme, voi faceți pași dureroși. Fiecare pas al vostru este cu multă durere. Ca și când ați avea ghimpi în tălpile picioarelor. Dar este scris în destinul vostru să fie așa. Aveți de plătit datorii karmice. Iar această relație va lua o nouă direcție. Pentru că, da, va evolua în modul ei, va evolua. De aceea și rămâneți încă împreună. Comunicați în mod clar. Aceasta este una din cheile acestei reușite, să comunicați în mod clar, să vorbiți deschis, să vă deschideți și cel mai important să vă deschideți din punct de vedere emoțional și să găsiți un compromis pentru a vă fi bine. În momentul în care tu vei spune acestei persoane și nevoile tale, este important să vă cunoașteți nevoile unul celuilalt. Unul, da, dintre voi și partea ta este cea salvatoare. Partea acestei persoane este victima. Dar asta nu înseamnă că tu va trebui să sacrifici întreaga viață pentru a salva această persoană. Va trebui să înveți să comunici cu această persoană, să găsești un mod de comunicare cu aceasta și să-i spui că da, eu sunt lângă tine aici, voi sta lângă tine, dar va trebui să faci și tu un mic efort pentru a-mi înțelege și nevoile mele. Și întoarcem foarte mult la cartea aceasta a echilibrului. Este nevoie să fie un echilibru între voi doi. Și de aceea am și mesajul acesta în energia ta. Înainte de toate, înainte de a salva această persoană, gândește-te și la tine. Nu rămâne doar în rolul de salvator. Ca această relație a voastră să aibă șanse de reușită, va trebui să porniți din puncte egale. Sau cel puțin să comunicați mult mai eficient. Dragilor, simt o energie de apăsare în toată această conexiune, simt o energie grea, nu știu pentru cine este această etalare, dar cu siguranță sunt mesaje care au fost nevoie să fie transmise. Și ce pot să vă spun? Degeaba încercați să scăpați sau să fugiți cât mai departe de această persoană până nu ajungeți să completați acest ciclu sau aceste lecții să ajungă să fie învățate, nu vă puteți desprinde, pentru că v-a fost scris să faceți parte unul din destinul celuilalt. Și să nu uităm că sunteți suflete gemene. De obicei, această conexiune a sufletelor gemene este una foarte grea, cu datorii karmice dintr-un trecut, dintr-o viață anterioară chiar. Dragii mei, vă mulțumesc frumos pentru că m-ați urmărit și astăzi și noi ne revedem la următoarea etalare. Pe curând!